Hei, bine ați la un nou episod. Astăzi facem primul episod de Clash Royale. Da, puteți să-mi activez și eu webcam-ul. Da, e mai bine așa. Da, astăzi facem primul episod de Clash of Clans. Da, după cum vedeți am luat asta, am terminat și acum am mai avut o cod de arena 12. Bonus gratis. Nu prea mă văd eu foarte bine, dar mă rog, nu asta contează. Da, am luat de aici. Acum ar trebui doar să ne jucăm, că nu prea așa. Asta e singur deck-ul meu. N-am primit prințul, am primit scheletul în armii. Păcat. În episodul acesta vreau să nu dezvoltăm o nouă carte, chiar dacă nu prea putem deschide chestul momentan. E din acesta care ai fază în gold, mă rog. Asta cum forță. Scheletul ceea ce cu prințele, e just capăt. Dacă nu știa scheletul în armii, e Kryptonita, cum se cheamă? Kryptonita prințului. Dacă nu știați, sau mai probabil știați, dar mă rog. Dacă v-ați jucat. Nu o să mă uit direct în cameră cum mă uit acum aceea de genul. Mușchetar contra mușchetar. E clar. Scheletul n-are un... Normal, bă, de acolo cum rămase. Haideți să vedem ce face și noi 8 elixir. Asta putem să facem un mic combo. Hai că da, dacă. Rău, am învățat. Am încercat să dau aici. Să distrugăm. Oricum, am tot și eu știu. Poate că am tare dat jocul, cred că a fost cam tare dat. Da. E clar că va da cu săgețile. Wow. O să facem ceva o mișcare. Fac. E rău. E foarte rău. Dacă îmi distrugă un turn acum pe final, e naș. E clar, dacă folosește ea reală, e nu. Ce zici? E clar. Realitate. Aici. Pun ăsta pe scurt, uite, acum cine dă doar un film câștigător, orice chestie. Mamă, bă, n-am deloc de dacă aveam de ăla care l-aveam, cu care eram obișnuit în canal. Fac, am pierdut primul meu, nu prea știu să fac. Setting. O să revin după ce mă conectez, să nu pierd contul, totuși, adică primul meu cont măcar să nu pierd pe ăsta. Da, o să revin după ce m-am conectat și toate cele. Da, uitați că am revenit, mi-am luat acest emote, să vi-l arăt. Cu găina asta. Asta dezbloc la tări. Ok. Oricum, să vedem așa. Nu prea... Astea sunt căți prin bluză, dacă mă întrebați ce sunt.
nu prea câștig, văd. Știi ce? Am să dau 9 gemuri, adică... Bă, ce peca? Bine. E clar că folosesc în locul sugecilor. Bă, de fapt nu. Știi ce? Ce să dau eu afară ăștia? Adică oricum. Bă, la asta merge să nu ca la Brawl Stars, da, mă joc. E mai bine că cine așa scrie. Hai să facem un mic combo. Mie acum că pune scheleton și mă distruge, da. Hai că nu. Joc cu totul aici. După aia oricum cred că audă foarte mult de meci. Hai mă distruge. Hai distruge ăla mare. Bă, hai, se duc mai pe sus. Hai. Nu știu așa ca să pot să iau după aia, trebuie să iau pe ea. Acum nu voi mai folosi nimic, voi... de fapt, adică... Nu cred că mi-a uitat așa, pot să-mi distrug un timp, da? Nu cred că îmi distrug așa repede, tot. Acum trebuie să fac mai multe direcții. Hai, Doamne, Dumnezeu. Mie cu ăsta n-a acum, era beleară. Vă spuneți dacă vreți să am altundeva webcam, că eu pot să nu mă dau. M-am zis că apoi e mai bine. Hai clicat și mor. Mă rog. Să spuneți dacă e să vorbesc mai tare sau mai încet. Am făcut un mic test, o probă mai exact de sunet, să văd dacă se aude bine prin căsile, se aude foarte bine. Da, și dacă nu mă știu la acest episod, eu când îl filmez, trebuie să se posteze deja un episod cu Fortnite, care cred că dacă nu le-ați văzut, o să vă las link în descriere. Sau, dacă nu uit, acum că nu uit, până mâine, o să vă las. Nu cu nimica, întotdeauna uit să las link-ul. Hai de repede, hai pleca, hai mini pleca, nu mă bază. Oricum de bătă să-l băt. Dar mă rog, nu așa se putează. Am dacă îmi scrie ca turnul de vai, de leară. Bă, ăsta încearcă să-mi distrugă turnul, dar nu cred că mai are timp. 20 secunde trebuie să am distrugă într-un turn. Oricum de care e clar că este hai pe ca, știu că poți, înainte să-mi distrugă turnul. Yeah! Bravo, e cât de cât bine. Mai cine să scanți? Să vedem. Mai avem, nu mai avem mult. Deci aici vom primi un, deci 2 rare. Bă, oricum, legendarul poți să primești. Știu că odată, da, și încă mai am contul acela cu Arena 12. Da, în loc după acela. Da, pe alt telefon. Mă rog, nu se notează. Știu că am cam pe la, din acest, nu, era cam printre ultimele, cam, da, din acesta. Înainte de update-ul ăsta cu Bang și tot așa, înainte aici era un din ăsta, că nu mă știu, sau oricum își pica legendare 100%. Ca idee. Și din ăsta mi-a picat o legendară și din ăsta o altă legendară. Și acum am amintit că am ce legendare am. Știu că am minerul, sunt sigur de asta. Magic Character, ce mai am? Oricum nu aveam cele mai bune legendare. Ce mai am? Ăștia doi mai avem, atâta. Din câte îmi amintesc. Acum că poate am mai multe. Habar n-am. De cât timp filmăm? O, stați, mi-am scos eu timp, scuze. Filmăm de 10 minute.
Mai băgăm un și ceva pe... Să ne găsească unul. Dar după acum nu mă auto. Că nu mai știu să vorbesc. Bă, eu acum mușchetara mea se bate pentru el. Oricum, cred că voi da ceva de mine. Cred puțin el, oricum el îmi știu de mine. Oricum cred că îi dau și nu știu cât îi dau, dar nu la fel de mult, că e mai probabil. Bă, asta e într-un fel bine, dar dacă nu punea și la era mai bine. Hai să vedem. M-am uitat să pun cumva să stau cu Ecchionson să vadă și fața bine. Asta e cinghez. Asta e cinghez din ala. E apărat aici dacă vede cu sus în deală. Oricum n-am decât să n-am până de aici. Nu cred că le vede. Nu are. Hai că am distrus turnul. Hai repede. Plec în armă. Nu pot să cred că nu pot. Nu e pot. Hai deodată. Că vreau odată termin meciul. Să-l bat, să-l distrug. Îl fac. Că dar de ce n-am net? Meciul nu e de nu de fapt am, mă rog. Nu contează. Hai de... Hai de ca, pe tine mă bazez. Doar de elixir. Nu știu de ce mi-a arătat asta. Bă, îmi distrug eu când dau eu distrug cu mare de mare. Hai de... Bă, nu pot să mai distrug, bă. Nu pot să cred că rămas în faptul ca pe tot. De cam eu. Oricum, câștigai, Doamne ajută, e... Hai că-i bine. Hai deodată, netule. O să revin după ce mi se reîncarcă și tot așa. Deci da, uitați că am revenit. Era o mică problemă de rețeaua de internet. Bă, ăștia-s mai buni, zic eu. Ok. Bă, o să dau un asta pentru că n-ai gold chest, adică. Bam. Și fac mai mult pentru upgrade-uri, cred că iau ăștia. Să vedem ce level avem. Level 2. Nu e rău. Nu e deloc rău. Da. Da. Deci cam acesta a fost episodul. Dacă vă nu uitați să apăsați pe butonul like, să vă abonați. Eu am fost Denis și ne revedem data viitoare.